Bună, bine ați venit, bine ați revenit pe acest canal parfumat. Astăzi vorbim despre parfumuri de vacanță, așa cum am promis. Și haideți să vorbim puțin despre context. Vorbim despre vacanța la mare, vacanța de vară. Bine, pentru alții vacanța de vară poate să fie la munte, dar în cazul nostru vorbim despre vacanța la mare. Am luat mai multe parfumuri după mine, pentru că așa fac mereu, să am de unde alege și nu știu, mereu pun, îl pun și pe ăsta, îl pun și pe ăsta, îl pun și pe ăsta și ajung cu o borsetoaie după mine la mare, bine, nu la mare, oriunde. Am luat multe și să știți că le-am purtat pe toate, pe unele mai mult, pe unele mai puțin, așa că am făcut un top 5. Top 5 parfumuri de vacanță, da, pe care le-am purtat mai mult, pe care le-am văzut mai, după care am întins mâna cât am fost acolo și pe care le-am ales mai mult, care mi s-au părut mai potrivite cu perioada și cu locul în care am fost eu. Ei bine, haideți să începem. O să începem cu acesta pe care l-am luat fix înainte să plec la mare. Aegean Bronze era, da, special pentru asta, dar nu pot să zic că mi-a adus așa mare, mare bucurie, pentru că l-am luat blind și pentru că aveam alte așteptări. Un pic mi se pare ciudată combinația dintre florile acelea foarte proaspete, de altfel, plumeria mai exact, dar în combinație cu zahărul, nu știu, nu știu, nici nu-mi place, nici nu-mi displace, ca să înțelegeți. Sunt între și încă nu m-am lămurit cu el. Nu știu, o să mai vorbim despre el, dar momentan chiar nu știu ce să vă spun. Îmi place că persistă bine, adică v-am zis că brandul e ok, am o problemă cu combinația, cu mirosul, când îmi place, când nu-mi place, înțelegeți voi. Următorul, în fiecare vară îl iau cu mine, îl ador, mi se pare, v-am zis că îl asociez atât de mult cu tricouri albe, cu rochii albe, cu haine albe vara, cu haine de in, deci este atât de frumos parfumul ăsta, este un parfum cremos, este feminin, este dulce, dar nu prea dulce, ca o cremă așa foarte hidratantă de corp. Mi se pare super cozy, un pic elegant, bine, super recomand dacă vă plac parfumurile cremoase, dacă vă plac parfumurile care au un iz de cremă de corp și este foarte versatil. Pe el îl port absolut oricând, dar în fiecare vară îl iau cu mine la mare. Nu știu, îmi place mie să-l port, e super fain. Așa, am purtat și Lemon Tart, nu foarte mult, dar l-am purtat. Pe el îl văd așa, nu e genul de parfum, uitați cât am consumat din el, știți că nu l-am de mult. Nu e genul, nu știu, de purtat în șlapi, la fel cum nu este nici Ora de la Ora Idol de la Lancôme. Ele două sunt niște parfumuri pe care poți să le porți când ieși la plimbare prin oraș, când ieși la o terasă, seara, la un restaurant. Deci, pe Lemon Tart îl văd pentru zi. De mers la o terasă, de plimbat prin oraș. Aici vorbim despre vacanță, da? Dar, da, mi se pare un parfum așa de zi cu zi. Idol este ceva mai eleganțel, are ADN-ul Idol, dar este varianta de vară, este un pic mai simpluț, așa îl văd eu, un trandafir un pic sărat, elegant, foarte light, un pic dulce. Mie îmi place foarte mult originalul, îmi place foarte mult și aș putea să-l port și vara, dar am alte parfumuri și de aceea nu prea l-am purtat, dar nu mi l-aș lua și pe Ora, sincer. Mi se pare varianta mai simplă a lui Idol. Da, este un parfum elegant, este foarte frumos, dar mi ajunge varianta asta și poate că la un moment dat o să-mi cumpăr și eu Ora, dar na, acum asta vă spun, nu sunt dispusă să-l cumpăr în perioada următoare. Cam atât. Dar da, este un parfumel foarte elegant și foarte drăguț. La fel și Lemon Tart.
este drăguț. Mai avem aici Cocovanil. Nu l-am purtat atât de mult cum l-am purtat anul trecut. Anul trecut l-am purtat cel mai mult pe el. Anul acesta am zis să mai încerc și alte parfumuri. Am avut alt vibe, să zic așa, dar l-am purtat într-o zi și m-am bucurat toată ziua de el. Este minunat parfumul acesta. V-am zis că eu am prins și o perioadă mai răcoroasă și chiar l-am purtat ziua. Cocovanil este cocos și vanilie, dulce, aerisit, pufos, așa, v-am mai zis eu, ca un norișor pufos cu cocos și vanilie, care te urmărește mult, mult timp. Îmi place foarte mult, am varianta de 120 de ml, este cumpărat anul trecut și uitați-vă cât s-a dus din el. Îl ador și o să-l mai port în vara asta. Dar haideți să vorbim despre cele 5 parfumuri, cele 5 pe care le-am purtat mai mult. Am tot aplicat și reaplicat L'Imperatrice de la Dolce & Gabbana pentru că este atât de frumos parfumul acesta și da, să știți că nu dispare imediat, dar nici nu persistă foarte mult, dar oricum. Foarte frumos pentru vară, mie mi se pare un parfum must have, cred că l-am pus și în clipul acela cu parfumuri potrivite pentru vară. Aici avem fructe, avem pepene, avem tot felul de fructe din acestea, dar v-am zis că eu nu simt pepenele așa cum, nu știu, cum am eu în cap mirosul de pepene. Este un parfum fructat apos, foarte frumos. Nu mi-l imaginam așa, știu că multă lume vorbește despre el și este un parfum foarte iubit, dar nu mi-l imaginam așa. Îmi place foarte mult când se usucă, miroase foarte bine. Este un floral fructat fresh, perfect pentru vară. Pe el l-am purtat și mi-a plăcut mult de tot. Apoi, seara, aproape în fiecare seară am purtat Olympia Intense. Deci parfumul acesta este minunat, minunat. Dacă anul trecut am purtat mai mult Coco Vanille, anul acesta am purtat mai mult Olympia Intense. V-am zis că am prins o perioadă mai răcoroasă la sfârșitul lui iunie și serile erau chiar răcoroase. Doamne, cum miroase! Este un parfum ambrat. Este vanilat, este dulce, este sărat, are și un iz de flori, o combinație superbă, superbă și la fel este un parfum foarte versatil și cameleonic pentru mine, îl ador, ador. Da, nu știu de ce, am pus un top 5, dar nu le-am așezat într-o ordine anume. Ei bine, o să facem la sfârșit topul, acum vă arăt cele 5 parfumuri. L-am purtat pe Oud Sage and Sea Salt, doamne, parfumul acesta este minunat și foarte potrivit pentru o vacanță la mare. Deci dacă ții parfumul ăsta cu tine, poți să nu mai iei niciunul. Este perfect, perfect pentru zilele de vară, nu neapărat la mare, oriunde. Este și curat, este și un pic aromatic, un pic sărat, eu nu-l simt prea sărat, muscat. Îmi place foarte mult parfumul acesta, are un iz atât de frumos, se usucă atât de frumos și da, nu este un parfum care să persiste foarte mult pe piele, dar îl simți din când în când pe haine și îmi place, îmi place. Așa cum este el. Exact așa cum este el, mi se pare perfect. Am consumat anul trecut o sticluță din asta mică și anul acesta mai am puțin în acesta. L-am purtat destul de mult pe Oud Sage and Sea Salt de la Jo Malone. Apoi, un alt parfum minunat, minunat, minunat este acest Rituals Ocean Infini. Anul trecut m-am înnebunit cu el și să știți că îmi place la fel de mult sau poate chiar mai mult. Este interesant să vezi cum îți percepi parfumurile diferit de la an la an. Pe unele mai bine, pe unele mai puțin bine, dar
Da, este interesant. Nu suntem diferiți doar noi ca oameni, ci nasurile noastre se schimbă în continuu. În ghilimele, bineînțeles, nasurile. Avem aici un iz efervescent, un pic sărat, fructat. Miroase și ea un pic de ceai de mușețel pe acolo. Dar este minunat parfumul acesta. Minunat și la fel perfect pentru vară. Mai am puțin în el. Să știți că am înțeles că s-a schimbat ambalajul, dar că parfumul încă se găsește prin Douglas. Cred că îl găsiți. Ultimul despre care vorbim este Bronze Goddess Azur, care, ce să vedeți, încă are nisip în capac. Deci am luat nisip de la mare amintire. I-am făcut poze pe acolo și a rămas nisip. Se simte când apăs capacul. Da. Aici avem din nou un parfum proaspăt, un parfum apos, un parfum potrivit pentru zilele de vară. Avem neroli, este un pic amărui, un pic de tot. Este foarte lejer parfumul acesta, nu este nimic dens acolo să fie deranjant, mai ales neroli, că știți că poate să deranjeze. Dar avem și smochină, avem și mosc, este curățel, este luminos și eleganțel. În zona asta îl văd, dar da, poți îl porți oricând vara, oricând, este foarte versatil. V-am zis că eu nu sunt așa prietenă cu nerolii, dar depinde de combinație, pentru că cam asta se cam aplică așa cam la toate notele care mă deranjează atunci când ies foarte bine în evidență. Poate în alte parfumuri nu mă deranjează deloc, depinde de combinație, depinde cum este, cum sunt făcute parfumurile, în fine. Ok, deci avem toate aceste 5 parfumuri și haide să facem un top. Top, top, top. Top. Avem top. Unul pe care îl ador și care mi s-a părut cel mai potrivit pentru mine este Oud Sage and Sea Salt. 1. Locul 1. Apoi 2. Hai să zicem Olympia Intense, pentru că l-am purtat seara și pentru că îl ador. 3. Hai să-l punem pe Bronze Goddess Azur, pentru că mi se pare unic, pentru că nu mai am un colecția mea un parfum de vară cu acest miros, să fie așa floral, elegant și plăcut. Și îmi place mult și sticla, este foarte drăguță. Ok, avem Rituals Ocean Infinity, care este minunat, minunat, minunat. Și pe ultimul loc îl avem pe L'Emperatrice 3. În fine, toate sunt parfumuri foarte potrivite pentru vară, sunt plăcute, îmi plac, vi le recomand cu drag, dar na, ce să fac, trebuie să le pun și eu cumva. Cam atât, cam atât despre parfumuri de vacanță. Sper că v-a plăcut acest clip, de-abia aștept să-mi spuneți și voi ce ați luat cu voi la mare sau ce pregătiți să luați cu voi la mare, pentru că știu că majoritatea pleacă în august, iulie-august, și sunt curioasă ce ați purta la mare și chiar vă rog să-mi spuneți în comentarii. Vă mulțumesc pentru vizionare, noi ne vedem în curând cu un video nou, însă nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o încă și să lăsați și un like. V-am pupat, ne vedem în curând. Pa, pa!